Trei povești până mai crești, de Pasionarea Stoicescu. Povestea dinozaurei Laura. Trăia pe pământ, la capătul lumii, într-un palat, după cer, după soare, o vrăjitoare. Vremea o chema și de nimic nu se plângea, nici chiar de singurătate, fiindcă avea un prieten, crocodilul Stamate. Peste pielea lui cu plăci solzoase, anii trecuseră fără ca să-și lase vreo urmă. E drept că mult mai picotea la soare când s-o ajute cu ceva pe vrăjitoare. Dar ades ea îi povestea ce mai văzuse și cu ce se distra. Căci am uitat să vă spun, în palat, vrăjitoarea vremea avea un ochean fermecat. Prin sticla lui aburoasă se zărea ca într-un vis și ce fusese cândva și ce avea să fie scris. Odată pe an vrăjitoarea se uita prin ochean și îi se lăuda lui Stamate. Văd atât de departe tărâmuri mai frumoase, mai curate, lucruri mai bune, mai minunate, ființe mai înțelepte, mai cumpătate. Dar crocodilul lenos nu era din fire un curios. Până într-o zi, când o idee năstrușnică îi zbârnii în capul turtit și cu nămol văxuit. Buna mea vrăjitoare, ai ști să-mi spui de unde vin eu oare? Scrie într-o carte, lucește în vreo stea, cine a fost stră bunica mea? Și de emoție, că o să-și afle neamul, scăpă o lacrimă de crocodil de-un chil. Nimic mai simplu, dragă Stamate, ne vom uita prin ochean, dar de-andărate ne vom uita amândoi hut, înapoi. Așadar, priviră cu sufletul la gură și ce credeți că văzură? Păduri întregi cu arbori crescuți fără măsură, în loc de iarbă tufișuri cu frunza grasă, în loc de tufe copaci cu coroana vânjoasă, iar în loc de copaci înalți cât un palat, niște uriași verzi ceva de speriat. În toată desimea asta, într-un loc cât de cât luminos, urla Dita mai Dihania de picau crengi pe jos. Iar nu departe, munții bubuiau. Au! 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 Sunt dinozaura Laura! Am mâncat 7000 de tone de cherestea și nu mi-au ajuns pe o măsea. Am servit la desert un hectar de ferigă, dar foamea în mine strigă. Au, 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 mi-e foame, mai vreau măcar un pogon de filodendron. Pe unde mă urc? Pământul îl spurc, pe unde cobor, cei verde omor. Au, au, au,
La numai o lună și 5 zile am 15 metri și 7300 de chile. Bunicii mi-au murit înghețați, că de grei ce erau, au rămas în zăpezi nemișcați. Iar bunii mei părinți, nemâncați. Mama, deși era o cochetă și ținea siluetă, n-a mai putut suporta regimul fără sare și cu frunze otrăvitoare. Bietul meu tată a urmat-o îndată, nici n-am avut putere să-i îngrop așa chirciți de durere. Eram într-un hal fără hal, când s-a prăbușit peste ei, un deal. Au, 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 degeaba cresc în jururi iașe ierburi îmbietoare, toate au alcaloizi și sunt otrăvitoare. N-am mai mâncat de o săptămână, dar nu risc mătrăgună. Sunt dinozaura Laura, fie-vă milă de o fosilă. Lacrimile ei inundară geamul de la ochean și în depărtare nu se mai văzu decât un ocean. Crocodilul Stamate rămase cu fălcile căscate. Cum? Uriașa aceea urlând ca o nebună avea doar o lună? Se minună el. Avea o lună, n-ar fi fost nimica, dar vezi, ea ți-a fost străbunica. Râse vrăjitoarea vreme. O dinozaură rămase singură de turmă acum 65 de milioane de ani în urmă. Făpturi curat de groază și mister. Spunem timpului azi, mâine, ieri, dar timpul lor căzut în infinit, Jurasic și Cretacic s-a numit. Nu știu de ce, dar parcă un sunt mic, atât de propădici, atât de mic pe lângă o uriașă-mi străbunică, o dinozaură care va să zică? Întrebă la fel de mirat Stamate. Dăm vorba pe din două și o să-ți placă orice șopârlă. Zaurus e în greacă și Deinos e ceva cumplit și mare. Deci o șopârlă fricoșătoare. Natura nu te iartă cu nimic, nici uriaș de ești, nici foarte mic. Distrugi păduri întregi că mor de foame, să apară cu otrăvite poame. Te întind stăpân pe tot ce vezi înainte, ia dă de frig și te învață minte. Sau, ca răspuns la lipsa de măsură, dă un potop sau poate o căldură. De mii de ani într-una șlefuiește și echilibrul îl înstăpânește. Nu te supui? Ești mult prea sau foarte? Te pedepsește un pic de moarte. Asta-i povestea și să înveți din ea, să nu fii lacom pentru a exista, să nu faci tărăboi atât de mare, să tulburi munții, apele din mare, căci pentru toți un loc ușor sub soare, cât ți-l păstrezi și cum ți-l îngrijești, atâta vreme ai să-l stăpânești.